Salut! Sunt Linda și voi vă uitați la Trend News, locul în care alegem cele mai interesante știri din lumea mobile și vi le prezentăm vouă, clienților noștri. Începem emisiunea cu una dintre cele mai interesante știri de săptămâna trecută. Google Translate este acum capabil să traducă replici în timp real, adică interlocutorul tău vorbește la telefon, iar telefonul îți traduce ție. Dovada clară că în curând păsările nu vor mai pieri pe limba lor. Google Translate va fi capabil să traducă replici în timp real. Nu o să fie chiar ca în Star Trek, dar oricum va fi un plus față de ceea ce este acum. Compania a anunțat că o versiune updatată a Google Translate va fi disponibilă în curând pe smartphone-uri. Aplicația detectează automat limba vorbită și traduce imediat replicile spuse. Ceea ce trebuie să faci este să ții telefonul în dreptul gurii, să vorbești foarte rar. Bineînțeles, cu aplicația activată. Compania nu a furnizat detalii prea multe, dar nu este exclus ca aplicația să înceapă traducerea automat, fără să fie nevoie de apăsarea unui buton sau executarea unei comenzi prealabile. Google Translate calcă astfel pe urmele lui Skype, care a lansat în decembrie o aplicație similară pe Windows 8.1, singurele limbi suportate pentru moment fiind engleza și spaniola. După cum am mai spus, nu neapărat Star Trek, dar un pas important. Un alt pas important pentru Android este apariția lui Adobe Lightroom. Asta după ce cu un an în urmă Adobe a adus pentru iOS acest soft de editare foto. Câteva luni mai târziu, o altă versiune de aplicație, de data aceasta destinată dispozitivelor cu Android, avea să apară doar pe telefoane și nu și pe tabletă. Compania a anunțat că o versiune optimizată pentru tablete este în curs de pregătire, dar deocamdată aplicația este destinată doar folosirii pe telefoane. Această ultimă versiune Lightroom pentru mobile este compatibilă cu versiunea Android 4.1 și este recomandat să ai mai mult de 8 GB de spațiu liber. Ca și sora ei de pe iOS, versiunea pentru Android este gratuită la descărcare, dar vei avea nevoie de abonament Creative Cloud pentru a o folosi. Dar fii fără grijă că nu vei fi nevoit să ai statutul de full membership. Aplicația are capacitatea de a importa imagini din telefonul tău și îți oferă acces la fișierele stocate de pe Creative Cloud, pe care le poți edita ulterior. Cu toate acestea, n-ar trebui să te aștepți la toate facilitățile care se găsesc pe iOS. Pe Android ai la dispoziție ajustări de culoare, contrast, luminozitate, umbre, saturație, claritate, etc. Adobe a promis că va aduce îmbunătățiri pachetului destinat telefonelor cu Android, însă nu a precizat când se va întâmpla asta. Pentru artiștii digitali, aceasta este o veste bună. Și dacă toți suntem la vești bune, hai să-l aducem în discuție pe Galaxy A7, o frumusețe de telefon care calcă pe urmele lui Galaxy Alpha. Samsung a anunțat telefonul Galaxy A7 în versiunea Super Slim, care este mai mult arătos decât puternic. Compania sud-coreeană i-a oferit acestui aparat mid-range un aspect plăcut și un preț mai mult sau mai puțin accesibil. Construit din metal unibody, gros de 6,3 mm, Galaxy 7 este dotat cu un CPU octa-core Snapdragon de 64 de bits, vine cu 2 GB de RAM, 16 GB spațiu de stocare, precum și două camere de 5, respectiv 13 megapixeli. Dotat cu un ecran AMOLED de 5,5 inch, acesta rulează versiunea de Android 4.4. Una dintre cele mai catchy funcționalități ale sale constă într-un software care permite realizarea de selfie-uri prin comandă vocală. Galaxy A7, cel mai subțire telefon de la Samsung, nu are încă un preț, însă publicațiile de specialitate vorbesc de o sumă de aproximativ 500 de euro pe care trebuie să o scoată din buzunar eventualii clienți ai modelului. Smartphone-ul este destinat piețelor europene și asiatice, însă prețul ar putea să fie mult mai mic în cazul Asiei, unde Xiaomi vinde deja modelul Mi 4, mai performant decât Galaxy A7 și mult mai ieftin. Totuși, până apară Galaxy A7, puteți cumpăra chiar acum un Galaxy Alpha de la noi de pe site, care tocmai a slăbit la preț, de la 2249 la prețul de 1799 de RON. Eleganța costă, se poate spune în cazul lui Galaxy A7, iar în cazul lui Flappy Bird, pastilele sunt necesare. Iar mai nou ai nevoie de un punct de monede pentru a juca acest joc infam. Aflați imediat de ce. Dacă nu te-ai lecuit încă de a arunca banii pe jocuri, află că cei de la Baytech Games tocmai au lansat un arcade machine Flappy Bird, care are un display de 42 de inch. Dacă te ții nervii să joci un asemenea joc, dă-i bătaie, cumpără arcade machine-ul. Versiunea jocului pe acest aparat este extrem de masochistă. De ce? Pentru că trebuie să petreci ceva mai mult timp în joc ca să faci rost de cash și apoi să apeși un buton roșu ca să propulsezi pasărea în văzduh. De la jocuri care te fac să-ți mulgi părul din cap de nervi, la platforme sociale care îți citesc profilul psihologic. Mai nou, Facebook-ul tău este bază de studiu, iar câțiva cercetători au demonstrat asta. Ai grijă la ce dai like pe Facebook ca să nu fii categorisit din prima de către cercetătorii britanici și americani ca fiind unul dintre ăia. Câțiva experți de la universitățile din Cambridge și Stanford au creat un program computerizat cu ajutorul căruia au încercat să facă portretul utilizatorului de pe Facebook. Au fost analizate like-uri date de peste 85.000 de utilizatori. Pe baza acestora au fost făcute mai multe asocieri. De exemplu, persoanele care au dat like la o pagină cu tatuaje sunt considerate iubitoare de alcool. O altă asociere s-a referit la persoanele care sunt
sunt înnebunite după cartofii prăjiți tăiați cu model. Ele sunt considerate în studiu persoane inteligente. Cei care au dat like unor pagini despre meditație sau pagini cu David Bowie sunt considerați ca având viziuni liberale și artistice, iar cei care au Wikipedia în pagina lor de like-uri sunt văzuți ca oameni timiși și rezervați, arată acest studiu. Fiecare cobai a trebuit să răspundă la o serie de întrebări. Pe baza răspunsurilor au fost creionate un model de personalitate pentru fiecare caz în parte. Ulterior, prietenii și rudele fiecăruia dintre cei peste 85.000 de respondenți au fost invitați să facă același test, dar nu despre ei înșiși, ci despre prietenul lor participant la studiu. Rezultatele au fost surprinzătoare. Portretul rezultat din programul computerizat creat de cercetători a fost mai aproape de realitate, în cele mai multe cazuri față de portretul făcut de rudele respondenților despre aceștia. Software-ul a schițat portretul analizând în medie de 70 de like-uri date de fiecare participant la studiu. Programul n-a putut însă să învingă portretele create de soțiile și soții respondenților, care își cunoșteau extrem de bine perechea. La final, avem o veste proastă pentru dezvoltatorii de aplicații Apple, care se pare că sunt ușor dezavantajați de politica de rambursare practicată de Apple pe platforma acestora de comercializare. Sistemul de returnare a banilor pentru aplicațiile Apple este dezastruos pentru dezvoltatori, potrivit site-ului 9to5Mac. Introdus la sfârșitul lui 2014, sistemul permite utilizatorilor care cer rambursare pentru aplicațiile cumpărate să păstreze aceste aplicații în telefoane. Deși li s-au dat banii înapoi și aplicația a fost teoretic retrasă la 14 zile de la formularea cererii de returnare. Bug-ul a fost observat de dezvoltatorii de software, care susțin că sunt dezavantajați deoarece aplicațiile lor de pe iTunes și App Store sunt în continuare folosite, dar neplătite de anumiți utilizatori. Prima măsură luată de Apple a fost interzicerea rambursării mai multor aplicații. Dezvoltatorii mai au însă de așteptat ca Apple să rezolve problema în totalitate. Acestea fiind spuse, sunt Linda și vă aștept săptămâna viitoare pentru un nou segment Trend News. Până atunci vă așteptăm pe site-ul nostru mobiletrend.ro pentru cele mai bune prețuri la terminale mobile și pe Facebook-ul nostru. Linkurile în descriere.